Salutare fraților, ce faceți? Eu sunt Paranoic și bine ați revenit la mine pe canal. Fraților, videoclipul de astăzi va fi un tutorial. Vă învață fratele vostru cum să vă faceți cel mai tare thumbnail. Dacă vă luați după mine și faceți cum vă zic eu, o să vă iasă cele mai tari thumbnail-uri din lume. Gratis, fără programe piratate, fără programe cumpărate. Sincer, din punctul meu de vedere, am ajuns atât de departe cu tehnologia în ziua de azi, încât nici nu cred că mai trebuie să mai folosești Photoshop pentru thumbnail-uri. Adică da, te poți folosi de un program din calculator pentru decupaje, e mult mai ușor să vă arăt chestia asta, dar în mare parte te poți folosi doar de Canva. Canva este un site care are niște funcții gratuite. Într-adevăr ai și Canva Pro aici în stânga. Este un abonament, dar ai atâtea chestii gratis pe site-ul ăsta încât nici nu cred că ai nevoie de Canva Pro, pentru că dacă ți iei Canva Pro o să ai acces la foarte multe poze de ale lor, poze pe care oricum poți să le iei de pe Google dacă sunt gratuite, dacă sunt fără copyright. Deci nu este neapărat, eu vă arăt, eu nu am Canva Pro și mai folosesc Canva din când în când pentru thumbnail-uri. Și băi, cu timpul mi-am dat seama că acest site, această aplicație este foarte bună. Adică fac în Canva chestii pe care poate le-aș face de 10 ori mai greu în Photoshop. Mi-ar lua mai mult timp să le fac în Photoshop. Și de ce să fac asta când am site-ul ăsta la dispoziție? Și vă arată fratele vostru, ca să nu mai pierdem vremea așa. Dați un like la videoclip dacă vă place, abonați-vă la canal, apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când postez ceva nou. Hai să începem să vedem despre ce este vorba, ce avem aici. Hai să ne legăm de o temă. Să spunem că este un joc în vogă. Să zicem că ești gamer sau vlogger. O să începem cu un thumbnail de gaming. Să zicem că vrei să faci gameplay cu The Mortuary Assistant, cu jocul ăla nou care e plin de hype. Ce faci? Te duci pe Google, The Mortuary Assistant, îi dau un save pe desktop, asigurați-vă că atunci când salvați poza să fie JPEG sau PNG. Venim înapoi pe site, dă-i Create Design, o luăm de la zero. YouTube thumbnail, puteți să găsiți aici, că dacă nu găsiți, vă zice fratele vostru size-ul, 1280 pe 720 px, Create New Design. O să vedeți că aici eu am foarte multe chestii uploadate, pentru că am folosit, cum am mai zis, să fac thumbnail-uri și o să vă învăț și niște tricuri, vă învăț și niște tricuri pe care probabil unii din voi le știți, alții nu. Avem un cadavru aici și încercăm să facem o chestie să fie și catchy. Mergem frumos pe Google și scriem Surgery Doctor PNG transparent. Ok, cred că poza asta e ok. Dăm save. Deci intrați în orice program de editat poze, Photoshop, oricare, nu contează, să poți să te lase să decupezi. Deci nu contează, asta nu e Photoshop ce am eu, dar mă las să decupez și lucrez cu el de când aveam, cred că 14 ani, deci cunosc programul ăsta ca pe mine. În primul rând facem un fundal verde, apăsăm, vă faceți voi un fundal verde, background, ok, mergem pe desktop, unde le-am salvat și luăm cele două poze, cu doctorul și cu fratele vostru, așa, luăm poza cu doctorul. Deci avem corpul de doctor, acum încercăm să facem, luăm fața mea de om crispat și începem să decupăm fără gât. Luăm, pentru scopul videoclipului o să încerc să decupez un pic mai repede, nu, dar voi puteți să faceți cât de accurate vreți. Și facem capul mic, rotim un pic, dar doar de scopul videoclipului, voi puteți să faceți mult mai accurate. Brightness, tot felul de culori, dar pentru scopul videoclipului ce am făcut până aici este chiar ok. O facem PNG, dăm ok, o salvăm, aici o urcăm pe site, o tragem frumos, dăm asta mai așa, o facem mai mare, evident că o să fie fața voastră pentru că fanii voștri, așa, ok, asta este poza mea și am zis că să punem scris, ori putem să punem noi un scris, ori putem să punem logo-ul de la site. Mi-am închis proiectul din greșeală. Dar ca să vezi, am făcut-o intenționat ca să vă arăt că are autosave. Doar dăm aici înapoi. Voilà. Ce vrei mai mult de atât, dau un program gratuit, frate. Și nu l-am închis intenționat, efectiv am fost pro și am apăsat din greșeală pe să-l închid. Deci autosave, dacă se ia curentul, dacă îți scade netul, dacă ești ca mine, uploadăm scrisul pe care îl avem, dar ne lovim de o problemă.
nu am găsit fundal, nu am găsit scrisul cu alb sau uite că l-am găsit și cu alb. Nu mai ai. În cazul în care nu ați fi găsit scrisul cu alb și aveați doar cum am găsit eu cu negru, încercați mereu când băgați un fond nou să dați pe poză, dați pe lăcățel, pe poză, pe lăcățel și nu o să aveți problema pe care am avut eu acum. Și aveți The Mortuary Assistant, da, și e negru și nu se vede ok, că este foarte dark oricum. Așa că noi am găsit varianta albă, nici n-am căutat-o, dar am găsit-o acum. Ca să vezi. Și avem varianta albă și putem să facem așa, bam, bam, The Mortuary Assistant, aici, frumos. Nu-mi place deloc cum aici ăsta, dar o să vă arăt unul mai tare. Ok, următorul thumbnail, puteți să faceți, în general, când vine vorba de graphic design, să improvizați multe chestii și să faceți din nimic ceva bun. Cum ar fi, să vă arăt. Luăm aici, de exemplu, din proiecte precedente, efectiv, din alte proiecte, vreau să iau, de exemplu, asta. Din asta, din thumbnail-ul ăsta, vreau să fac alt thumbnail. Eu acum am postat un videoclip pe canal cu Random Kiss de pe G2A, partea a doua. Și vreau să fac un thumbnail. Luăm ăsta, avem nevoie doar de verdele ăsta cu scări de aici. E ca și cum poți să spui că ar fi o chestie românească ce facem aici, dar până la urmă e tot thumbnail-ul meu și irelevant de unde luați, puteți să faceți poză la scările din beci de la bunica și să faceți exact ce fac eu acum, doar că eu mă folosesc de asta pentru că îmi place nuanța aia de verde. Așa, mergem aici la nuanța de verde pe care o dorim, exact asta, da, arată ca curul, dar dăm Edit Image, Brightness, un pic așa, contrast mai mare, 5, Saturation, 5 și dăm See All să ajungem la Blur, se schimbă situația, Blur-ul îl punem pe 3. Perfect, și avem așa un blur. Eu deja am downloadat, dar vă arăt și vouă. Mergeți pe Google, scrieți orice vreți, dacă aveți CSGO, puneți logo de la CSGO, Fortnite, whatever. Eu am de la G2A, logo PNG. Căutați logo-ul, vă asigurați că are alb în jurul lui și nu pătrățelele astea, că ăsta nu e bun, nu este ce trebuie să intri pe site așa. Dai pe primul aici, s-a făcut direct cu pătrățele și aici alb. Când e aici alb și aici se face cu pătrățele, e PNG. Oricum puteți să verificați, downloadați, îl tragem frumos, vedeți că se întâmplă chestia asta, ca să nu se mai întâmple chestia asta, ori trageți mai la mijloc, ori dați pe lăcățel și punem aici G2A-ul, adăugăm text, random, Steam, keys, punem momentan cu alb, vă alegeți ce culoare vreți voi și cum v-am învățat, dați aici pe săgeata asta și le faceți mai apropiate, așa, și căutăm un fond bun. Vă asigurați că e în mijloc, așa ceva de genul și acum puteți dați pe lăcățel aici pe background și vă creați un grup din toate astea și le mișcați cum vreți voi pe ecran. Și vă ajută, dăm așa pe mijloc și dăm mai în jos un pic, uite așa. Așa. Și aici mai băgăm un text, punem partea a doua, așa în colț, partea 2, bam, și aici, cum v-am zis că am deja poza asta cu mine decupată, dar arată urât, mă uit în stânga, trebuie să mă uit în dreapta, așa că dăm pe flip, deci poza asta e aceeași chestie ca la poza asta, aceeași poveste, am căutat ceva la costum așa de pe Google, l-am luat, mi-am pus căpățâna mea acolo și asta a fost. Bun, și cam așa e, acum poți să o dai mai așa, poți să o faci mai mică, poți, în fine. Să zicem că nu ești gamer, să zicem că ești vlogger și te duci în vacanță în Cuba. Ce faci? Te duci pe net, cauți poză cu Cuba. Așa. Voi încercați să faceți voi poza gen, nu trebuie să o luați. Eu n-am fost în Cuba și de-aia n-am poze din Cuba, dar dacă ești vlogger și faci traveling și ai fost în Cuba, să faci tu poza ta gen. Așa, mergem așa, depinde dacă vă place, mie parcă mi se pare contrastul ăsta un pic mai așa și saturația așa un pic, brightness-ul parcă așa e mai bine. Și din nou, puneți poza cu voi din Cuba, îi dăm flip ca să ne uităm la mașină, ceva de genul. Așa. Să zicem că astea sunteți voi, am fost în Cuba și ce s-a întâmplat ca să vezi, te-a atacat un aligator. Scriem alligator, eu doar vă dau idei, rezultatul oricum poate să iasă mai bine.
dar vă arăt cum funcționează. Alligator, PNG, transparent, ăsta e PNG, perfect, dăm save, punem aici frumos, ca și cum ar fi sărit să vă înhațe, ceva de genul. Și aici îmi băgăm un scris, acum depinde de estetică, era sau am fost atacat, cu fontul cum vreți voi să fie. Ăsta poate să fie un thumbnail. Să zicem că îți începe stream-ul și ai nevoie de un thumbnail la stream-ul ăla. Nicio problemă, avem rezolvarea. Aveți templates aici, scrieți gaming. Aici vă puneți poza voastră. Uitați, am tăiat poza, mergem la upload, punem o poză cu mine. Dăm dublu click, ne mișcăm așa, dăm mai mare, așa, bam, și dăm done. Live sau, uite, Fortnite. Late Night Live. Cum v-am învățat, dacă vreți logo cu Fortnite, scrieți Fortnite, logo PNG, transparent. Și aveți aici, îl luați și îl aruncați aici pe ecran unde vreți voi. Dacă vreți să faceți de la 0, nicio problemă. Faceți și de la 0, vă arată fratele. Ăsta arată blană, are niște dimensiuni foarte așa, dar voi doar îl ciupiți aici de colț și își face el dimensiunile lui. Vedeți că poți să-l dai mai așa. Și uite, lăsăm așa mai mult roșu sau ceva de genul. Dar poate vreau să fac altceva. Eu poate vreau imaginea asta așa și invers, ca să-mi pun fața mea aici pe partea asta de dark. Dăm mai așa. Și ca să pui fața cu un template, ce aveți nevoie să căutați aici, mergeți la Elements și dați în jos până găsiți Frames. Aveți atâtea frame-uri pe care le vreți voi. Hai să zicem că punem cerc. Mergem pe cerc, am luat cercul, l-am pus aici. Mergem, căutăm o poză cu un gamer. Avem aici cel mai mare gamer. Aici pe roșu ăsta vine un alb. Începem cu altceva. Dăm la elemente, ieșim din frames și scriem aici live. Pe scrisul alb punem scris negru și pe negru punem un alb. Și arată superb, dacă mă întreb pe mine. Și pe plusul ăsta de aici e scrisul așa. Sau putem să facem asta cu roșu, ăsta cu alb și ăsta tot cu alb și ăsta cu negru. Ceva de genul. Poate să fie și așa. O faceți, aveți aici la culori. Luăm logo-ul, îl apladăm. Avem logo aici, l-am pus. Live, Escape from Tarkov. Așa, Escape from Tarkov și de deasupra putem să punem fontul nostru, scriem azi nu jucăm, că nu o să mă joc. Sper că ați învățat ceva. Videoclipul nu a fost să vă învețe cum să faceți thumbnail în modul ăla gen estetic, ci cât să vă învăț niște idei care pot fi puse în practică, idei la care poate nu toată lumea se gândește, mai ales alea cu blur-ul. Poți să iei orice imagine de pe internet, să o faci mare, să iei doar o părticică din ea, faci mare pe tot ecranul, o blurezi și peste îți pui tu toate chestiile. Cam să zic așa niște mici ponturi și cum se folosește aplicația canva.com. Videoclipul nu este sponsorizat. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like, să vă abonați la canal, să apăsați pe clopoțelul de notificări și să-mi dați un follow pe Instagram la Sunt Paranoic, aveți toate link-urile în descriere. Iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!